De obicei, la începutul ăsta, la prima curbă, accident. Hai că trebuie să înceapă, hai, gata. Cine vrea? Nu, tot așa mă plictisesc. Atunci de ce veni? De 3 ore de când tu stai aici, te plictisești abia, nu-ți mai arde nici de bursă. Mamă, ia uite, În sfârșit. Gata, s-au restaurat. Eu ce v-am zis? Ei văd cel mai bine. Eu v-am zis că s-au răsturnat. Ne-am văzut rapid. Gata, e putea să mă dau. Ți-am zis că la start. Da. Eu v-am zis. Păi de ce n-ai? Stai că acum, stai că a dat start acum să filmezi un pic startul și pe aia vin. Unde? La biserică? Ah, bine. Da, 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 da. Aha, na bine. Bine, da. Ți-am zis că la... Uite, care mai de care e. Da? Da, poți să pui. Da, pe YouTube nu te lasă pe el. Cum să nu? Te lasă. Am cont făcut. Ce fac că liderul? E prafă, frate! N-are start, nu? Ba,